Suntem acum în dreptul Muzeului de Istorie din Chișinău, care arată excepțional și care acolo se poate vedea că are un monument unde este ilustrată Lupoica Cupri. Atât am avut de zis. Care se găsește și în foarte multe orașe din România. Da. Spre exemplu, în orașul nostru natal, Constanța. Ce bulevard din România arată așa? Tu ai vreo idee? Îți vine ceva în cap? Nu. Cu siguranță maghiarul din București n-are nicio treabă. Calea Victoriei este mult mai îngustă și nu este genul ăsta de bulevard, pentru că nu are nici pe departe atât de multe spații comerciale la parte. Și seamănă foarte, foarte mult cu, nu știu, orice bulevard ăsta mare din Viena, din Franța, poate. Nu știu dacă, sincer, nu știu dacă pot să-l asemănăm cu ceva, dar într-adevăr nu seamănă cu niciun bulevard din București sau din alte orașe în România pe unde am fost noi. Este mult mai viu, mult mai colorat și sunt mult mai multe spații comerciale. Da, și trotuarele foarte late.